Le-am super tare din Transformers First Fight. Astăzi vom juca noua mapă și filmăm acest videoclip pentru că n-am mai filmat de foarte mult timp. Și na, haideți să filmăm și noi acum un filmuleț. Și o să jucăm la o nouă mapă. Stați aici. Bam, misiunea asta. Stați așa să-i dau live pentru că eu m-am mai apucat. Să-i de la început, că nu mai știu. Să vedem dacă e la început. Că acum pornim și noi Transformers-ul. Ne dăm live. Și ne apucăm de nouă misiune pe capitolul 2. Și terminăm. Și na, nu uitați să peți butonașul de like dacă vă place. Dacă mai aveți episoade cu Transformers First Fight. Bam, aici ne ducem. Mirage. Ne punem și noi alți roboți. Lăsați-l pe Dinobot. Și luăm pe Galvatron. Ok, bun, haideți să mergem. Că, na, dacă ne bat Galvatron e mai puternic. Unde să jucăm? Pe ce dați gen, să zic. Pe ce da aia cu 3 chesturi, știți la ce zic? Gen, stați așa. Deci, nu știu unde să mergem. Haideți aici. Nu. Nu e chiar așa important unde mergem. Important este să câștigăm. N-am pe Grimlock. Grimlock are avantaj și... Na, vedem. Ce vom face aici în Transformers. N-am mai filmat de foarte mult timp și... îmi place să fiu alături de voi. Să jucăm și să vedem. Na. Avem la? Grimlock. Ok. Sper să terminăm astăzi tot pentru că n-am mai jucat de foarte mult timp și dacă nu 30. E cam tare, nu? Da. Stați așa. Iată. Dacă își dă puterea a doua, nu ne deranjează. Ba da, nu deranjează. Credeam că scap, dar nu am scăpat. Continuăm. Să dăm out și... Clar. Hai să dăm out. Dar nu se poate, tipilor. Adică, de ce? Why? De ce? E un fel de logic. Dar nu jucăm. Mamă, ce m-a deranjat! Hai, jucăm din nou. N-am cuvinte, tipilor. N-am cuvinte. Dar, na, filmăm. Da. Wow. Deci n-am cuvinte. Pur și simplu. N-am cuvinte. Bun, haideți să jucăm. Nu ce timp, ce tip asta. Mergem aici, mergem pe Blue Gen și dăm tot cu Grimlock. Mai trebuie să câștige până la urmă și Grimlock. Degeaba l-am luat, l-am revedat. L-avem și pe Ironhide. Avem mai mulți botul, avem și pe Shockwave, pe
cum zice, și pe... Uite, așa, uite. Haideți să câștigăm în episodul de astăzi, să mai facem un de-asta, un chapter. Să fie așa. Că n-am mai filmat de mult și să filmăm cât mai mult, că avem timp destul. Hai că acolo cam mai bine tipul nu? Zic și că să-mi dea iarăși puterea pe mine, că mă... Deci nu. Uite. Ați văzut tipul cum am făcut? Super. Prea easy. Hai, easy. Dacă am și dat live atunci. Dați-vă și voi, bine că am dat live. Dați-vă și voi cât de easy îl batem acum. Pe Blue Gem. Au? Ok, 2-5%. Au. Calmează-te, Blue Gem. Ok, își dă acum puterea. Mamă, tipul. Hai de capul meu. Deci, hai de capul meu. Băi, și puteam să-l batem cu 100%. Jucăm. Încă o să dăm cu aia, hai. Că... doar nu mai e bun deloc. Hai câștigăm 2 secunde. Play meu nu prea... Doamne. Nu știu. Mai sunt doar 2 zile cât se ține harta asta mai. Și restul terminăm astăzi ca să nu facem... Ca să direct să terminăm cu ea. Cu harta asta nouă. Și pe peste 2 zile o să... Nu. Am după ce se termină harta asta o să... vizităm și pe comentator și o să comenteze și el. Nu. O să vedem și noi. Dar doar după ce se termină harta asta. Pentru că harta asta acum o să facem noi. Așa sunt ei. Da, îmi pare rău că Motormaster are... Că nu e cam greu pe Motormaster. Dar merge, când îi dăm așa, nu. Da, exact, am destibile. Ăla nu-mi place la Motormaster, dar putem să câștigăm. Da, clar câștigăm. Doamne, ce vreau câștigăm acesta. Am să-l câștigăm. Cine știe măcar dacă o să-l câștigăm. Da, clar câștigăm. Da, l-am făcut ca greuț. Să zic. Cam foarte greuț. Da, bine. Nu știu de ce am zis easy, pentru că nu e prea easy. Nu, chiar nu am făcut. Filmez acum? Sau salt? Da, filmez, bun. Kickback. Galvaton. Așa. Nu făcut. Galvaton. Tipii lații 2 n-au dezavantaj. Va trebui să îl dăm pasarea cu Galvaton. Poate câștigă, poate nu. Dar sigur să câștige. Poate vă întrebați unde e Optimus, care l-am câștigat. Optimus l-am dat, pentru că am câștigat putere să-l guardăm pe Galvaton. O să vă zic eu. Au! Aici nu prea mă feresc așa ușor. Dar trebuie să vezi cât de ușor îl batem pe kickback. Și totuși el e mai mare ca mine.
Gata, l-am bătut. Nu caut aproape. Gata, easy win. Easy, prea easy. Ești prea easy. Vă zic. Prea super duper easy. Hai zic eu. Cum vedeți, am și o experiență. Adică 45 de nivele cam o să... O să dau pe șocui. Pentru că... șocui bate mai repede decât Wheeljack. Sau, Wheeljack, putem să zice că are fall mai scurt, mai slide. Dar, nu ies nimic. Șocul e bine mai mare. Adică, dați să vă și voi că dă, îl batem de tipul ăsta. Și are cu foarte mult mai mult decât noi, cu 400 sau 300. Îl dăm pe easy. Da, exact ce v-am zis, o să piardă. Și de asta am și zis că trebuie să-l dăm cu șocul. Uitați, e prea easy. Ce facem aici? Alo? Dacă ajungem la 40 și dacă ajungem la 50, mor. Da, ajungem. Dați like. Deci dați like. De capul meu. De ce și-a dat puterea? N-am vrut să... Bine că m-am făiet. Asta e. 90. Sper să nu ajungem la 80 că mor. De capul meu, tipilor. Dar ce ai șocui? Trezirea. Deci dacă nu... Ai de capul meu, șocui. Ai de viața mea, șocui. Să dăm noi vibe-ul șocui. Da? Poate o să pierdem. Deci dacă pierdem lupta asta, mor. Deci dacă pierdem, mor. Jesus. Jesus. Da, mă. Man. Nu știu ce au roboții. N-aș fi vrut să-l dau cu galvată, dacă... Să-l dau cu șocul, dacă știam. Stați așa să-i dăm... Nu mai dăm pe că... Deja o să... Da, nu știu ce o să facem. Chiar nu știu ce o să facem. Hai, să pierdă, bănesc. Nu știu dacă o să pierdă, hai. Chiar sper că să nu pierdă. Haide să jucăm. Îi dai un mereu. Dacă o să pierdem. Deci nu vă așteptați sigur să câștigăm. Că nu, așa nu e facil. Haide, mă. Bun, m-am bătut, te-am dat. Da, am pierdut, nu? 50. Deci a fost super. L-am bătut pe Bumblebee. L-am bătut ceva acolo, da. Și l-a bătut, dar n-a rupt. Și cu o să dăm cu Galvaton că n-ai la avantaj el tot.
la Miraj, când ajungem la Miraj, nu știu ce o să facem. Dar vedem noi. Atunci, nu. I-am luat hai mult din viață. Și că o să ia și Galvaton. Deci dacă i-a luat mai puțin lui Iron High decât lui Galvaton. Dacă își dă puterea, l-am făcut. Dacă își dă puterea, clar. Da, dar nu pe mine. Nu pe mine. Dăm un mesaj. Dar e mult. What? Cum? Cum de nu e mult? Da, pe Roblox. Să jucăm și Roblox în episodul de azi. Bun. E destul de greu să câștigăm toate misiunile astea. Dar cum câștiga? Poate într-un episod le facem toate acum. Ce să mai zic? Haideți. Nu m-am gândit eu la un joc deja ce să jucăm. Ninja Tycoon. Îmi place jocul ăla. Ninja Tycoon e tare. Deja oculare care să mergem. Dark Blue e cel mai tare armă să mergem. Dark Blue. Ce bat. Prea easy îl bat. Prea easy îl bat. Prea easy. Un pic prea easy. Da, prea easy. Easy. Nu vreau să dau stun. Sau nu puterea doamne. Dar că jocul n-a vrut. Nu, mi-a bătut. Nu. Sper să dați like. Sper să dați like. Bun. Să vedem mai departe. Unde? Ce-am crezut că e și articol. Încă să nu pe Will pentru că... Vă dați seama că Will Jack e cam o speranță pentru a câștiga această misiune. Dacă ați zis Will Jack din prima, trebuie să se strâng la episodul ăsta peste 50 de like. Prima să... Doi... Haideți, fiecare dintre voi să pe acolo pe butonașul de like. Facem un challenge, fiecare dintre voi să pe butonașul de like. Câte like să strângem, nu știu, dar să dați pe like. Bun. I-am dat stun, perfect. S-a feriet. Bun. Și e gratis pe magazin Play în caz că nu. În magazin Play e gratis. Mamă, ce dăm timpilor! Bă, dar n-am văzut care e puterea doar. Deci nu dacă am văzut. Dar bine că am... Ni s-a dus. A dus puterea. Ba! Nu! Ce-am făcut? Oh my Jesus, oh my God.
Hai, mamă. Ah, Jesus. Dacă suntem mulți tipilor. Deci, nu, noastră speranță e să câștige Will Jack, dar nu. Dă-i, rupe dinți. Bun. Acum avem un slide. Deci... Dar nu l-am folosit deja. Păcat. Era bun. Bă? Dar nu e corect. Nu e corect. Chiar nu e corect. Cum am pierdut. Nu e corect. Nu e corect, tipilor. Deci, nu e corect. Am dat pe Grandma. Sper. Grandma câștigă. Mereu că Grandma câștigă. Mereu Grandma că a câștigat. Undeva n-a câștigat, dar e ca așa. Că acum, sigur. Doamne, o să câștige. Tot să câștigăm. Hai că îi dăm tipului, îi dăm. Dar asta am bun. Asta era tot ce vreau. Da, să mă uiți tipilor, nu uitați să vreți butonul ăsta de like și subscribe. E corect, vă jur. Deci, eu cuiv dacă câștigă, deci o fac în fight direct. Deci dacă câștigă, și-o cuiv. Dar dacă câștigă. Vă jur că trebuie să fiu bun. Deci, și-o cuiv are 12% și Miraj 70%. Sau cât o avea, 20%. Nu exagerăm. Am voi juca și Roblox, Ninja Tycoon și... Sigur pierdem. Exact ce v-am zis. N-ai cum să câștigi. N-avem cum. Acum dacă ne mai dăm... Da. Dar mă enervez așa de tare. Dar jucăm, că nu avem de ales. Nu? Avem de ales? Galvaton, ultima noastră speranță. Galvaton, te rog eu, adu victoria. Haide, Galva. Adu victoria, Galva. Galvaton. Bun. Sigur câștigăm. Gata. He. Easy. Ok, it's ok. Stați așa să ne... Ok, upgrade. Bats. Mă gândim și noi pe Galvaton, desigur. Sau pe Jazz. Jazz. Avem 7.000, deci putem să facem orice. Nu forgeim. Mame. Da, o să avem nevoie de Jazz. Deci nu stricăm. Și haideți la treabă. La Crystal, haideți să dăm și la
acele cristale, să vedem ce nou pica. Ne-a picat. Haideți la asta primul, că îmi place. Să vedem ce noi. Ba ne pică 4 stai, mor dacă ne pică. Na, nu prea avem șanse. A, pizza Iohide, nu. Da. Ne jucăm. Bun exemplu, ne jucăm. Wow! Wow! Îmi place asta, îmi place chestia aia. Uite, ar fi, îmi place. Ultimativ apăsați butonul de like acum! Sunt un pastor sau... Iată, ne pică, ne pică dacă... Dar nu-i corect! Ne pică 4 star Wheeljack. Deci nu era corect. Deci nu e corect tipul lor. Pe bune? Nu e corect. În fine, jucăm. Oh. Este așa. Ce mai avem ceva și noi? Mam. Asta. Te ajungem la 60, 50. Mai avem. Pe lună. La lunică. Nu din 24. Da. Deci asta vreau eu să facem. Complet anytime slide. Dați asta, special skills. Ok, tipul, haideți că să ne băgăm și noi la un meci de... na. Ok, tipul, am mai venit cu un Among Us, haideți să jucăm. Na. Jucăm și noi. Bam, tipul ăsta suntem noi. Ne-am luat și noi. Sunt pet aici. Ne luăm cățelul ăsta că îmi place. Haideți să jucăm. Bun. Commit și ne facem task-urile. Mamă, ce lumină avem pe meciul ăsta, tipilă! Stați așa. Mi-a dat la setări. Întreb cum să o văd. Stai. What? Cum adică? De ce să... stai. Oh my god, ce mic e, vedeți? Oh. Nu fugi, black-ule. Stai, oh my god. My Jesus. Să fac ăla. Muzica, adică. Sound. Atât. Bun. Pe un. Jucăm. Dacă eu mai băgat. Dați că pe jocul ăsta e lumină maximă. Că se duce nostru. E easy. Alright, du-te bunch. Yes, yeah, boy. Intră pe vent. Mai gata să fur la tot. My god, no way. Bun, am făcut reactor tipi. 1, 2, 3, 4. Oh my god. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Nu! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Bun. Ce-am găsit noi aici? În reactor. Zic și eu. În reactor. O cică blue. Blei.
Eu cred că e orange. Da, e suspect orange. Purple. Ok, purple. Ok, mi-am dat port acum, dar na. Să vedem. Aici am mungasul mult. Și avem și un cățeluș, avem peturi. Purple, lece purple, lece purple, lece purple. Na, Brown m-a votat pe mine fără nicio dovadă. What? We me, man. Am lag, mai, am lag, nu știu de ce. Aha. N-am început ideea. Să ne luăm și noi alt pet. Uitați, asta cam e fain. Ok. Nu suntem impostori. Păcat. Ce nu mai suntem impostori și noi, tibilor? What? Ce ai petul meu? Ce ai petul meu? Îl faci așa. E corect. Dar nu e corect. Deci, nu e corect. Chiar nu e corect. Yeah, boy. Pe tipul. Îmi place mult. Îmi place. Deci îmi place mult. E superb. Tipul pet ăsta. Mi l-am dorit. L-am. Am nava sau potul. Și, ok, atât. Suntem crewmate. Am skin, ia să vedem. Ia să vedem cum se uită cățelușul la noi, că avem skin. Ia, se canează și cățelul. Am skin, manilor. Cum ar fi să fie toți acum impostori? Isi. Oh, Jesus, oh, Jesus, oh, Jesus, oh, Jesus. Yeah, boy. Yeah, boy. In med. Da, nu cred că era aia. Doamne. De ce, doamne? Na, îmi place. Să ne schimbăm și noi skin-ul. Polițist. Să-mi facem polițist. Da, hai că îmi place polițistul. Da. Mai bine amânem pe asta că mi-mi place. Nu. Am zis să fim polițiști. Totuși, că am zis că sunt polițiști. Păi, poliții ne-am făcut. Avem și un cățel de pază, doamna, cățelul. Bun. Ne facem asta. De ce nu prinde asta? S-au strigat luminile. Dacă e în navigator, ce să fie? Light green. Pe cine să votăm? Ok, lime. Dacă nu e lime. Vot lime, next black. Vot lime, next... Bun. Ok, deci e clar că e... E clar că e black. Oh my god, ce black. Câta black-ui. Mamă, ce black. Deci...
Gata. Cu luminile. Hai, mă, ce meeting. What? Oh, my Jesus. Ah, Jesus. Game. Bun. Black. Black. Kick. Player. Lime. Not. Imposter. Is black, yeah. I have skin, ok, bro. Skin-ul ăsta. Deci clar, na. Super. Nu știu ce să zic cu Asan imposter, ok. Easy. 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 Îmi pare rău pentru tipul ăla. Nu știu, Lime zic. Pink, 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 pink. Sper că el o să câștige. Oh my god, deci să nu voteze ăștia în 20 de secunde. Deci dacă câștigă, doar cum vot mor. 8, 7, 6, 5, 4. Nu cred. Nu cred! Oh, Jesus! What is that? What the hell is that? E, cățelușul meu acolo e fericit. Spinzător eu dau site-ul. Wow. A fost tare. Cât a fost? Mă așteptăm. Sper să picăm noi impostori. Noi, tipilor, noi. Dați așa că m-am pus o părărie. Bun. 3, 2, 1. Tipilor, noi să picăm noi. N-ai picăm. Trebuie să picăm noi, tipilor. Trebuie să picăm noi. Bine. Acum ia sar în vent. N-au emergency. No. Iau. Au emergency. Prea easy! Mamă, ce tare a fost! Super! Lol, ce tare! Hai să dăm starting. 4, 3, 2, cum ar fi să picăm din aia? Păi, tipilor, ar fi tare de cool. Mega cool, nice. Ok, e easy. Prea easy. Deci pe easy. Manule, e pe easy. Degeaba dați emergency. Când să mă vedeți pe mine, tipilor. Că ți-l stă aproape, știi? Ți-l n-ai nicio treabă.
Stai în vent, frate, deci n-am nicio treabă. Prea Caterinca, e prea Caterinca. Prea Caterinca. Ah, Jesus. Oh, Jesus. Skip. Info. I think CN safe. Is CN safe. Yeah. Mamă, deci ține cu mine. Yeah, is me stuff. Yeah. Ia uitați-l tipilor. Yeah, skip. Oh my God, nu cred. What? What? Uite mă că stai în vent. Mamă, deci prea tare. Cu un reactor meltdown. Mamă, deci Caterinca le fac tipilor. Stați-mă când... Look at me applauding! Ultimul meci. Sau? Ok, tipilor, nu uitați să rupeți butonașul de like și abonați-vă. Ultimul meci. Ha, câta Caterinca! You see, CN was safe? Yeah. You see any